Vă salut și bine v-am găsit! Întotdeauna am vrut să fac un vlog în care să promovez România. Acest clip vreau să fie atât pentru români cât și pentru cei din străinătate. O să fie subtitrat și în engleză și în franceză. Vreau să scoatem în evidență bogățiile din România și la fel să îmbinăm și pasionat pentru mașini, să fie așa un vlog interactiv. Așa că astăzi facem acest lucru. În primul rând, de ce consider eu că România este cea mai frumoasă țară din lume și bogată? Pentru că avem atât muntele cât și marea la 2 ore distanță. Spun lucrul ăsta pentru cei care stau în București, mă număr și eu printre acești norocoși. La fel să nu uităm și de superbitățile din fiecare județ al României, pentru că acolo găsim foarte multe lucruri, podiși, dealuri, câmpii, care sunt superbe, plăcute ochiului și sunt unice în lume. Foarte mulți vin din străinătate și fac documentare pe baza acestor lucruri și încă avem foarte multe lucruri necunoscute pe care nici noi românii nu le știm foarte bine. Avem foarte multe comori pe care trebuie să le găsim. Cel mai mult îmi place să conduc la drum lung, mai ales pe serpentinele spectaculoase ale Transrarăului sau la un drum lung către Constanța, spre marea noastră, Marea Neagră, marea noastră preferată, să ne răcorim corect, corespunzător. Apropo, dacă vă luați mașina voastră preferată, neapărat să aibă trapă, ca atunci când mergeți la mare să puteți simți briza Mării Negre corect, corespunzător. Nu mai e mult, suntem încă în toiul iernii, dar în câteva luni sezonul estival o să înceapă, așa că pregătiți-vă. Am tot văzut pe TikTok un trend, se numește brutalism sau brutalism, cum s-ar spune în engleză. Reprezintă un stil arhitectural ce derivă din modernism, din ce văd, da? Și a început între anii 1950-1970, da? Vreau să vă spun că acest stil este specific Europei de Est, adică, vedeți blocurile din spatele meu, cam așa arată în toate țările din Europa de Est, Rusia și toate țările foste comuniste, cum cele care au făcut parte din acest regim. Într-adevăr, blocurile sunt foarte bine construite și chiar cele construite după 77, când a fost cutremurul. Știu că Ceaușescu le-a făcut mult mai rezistente și mai solidificate și mai solide. Așadar, dacă vă luați un bloc construit între 78 și anii 89, fiți sigur că este un bloc foarte rezistent. Și eu, în momentul actual, stau într-un apartament, într-un bloc construit în 83 și vreau să vă spun că la fiecare cutremur nu simt nimic, adică nu se compară cu foarte multe clădiri noi ce sunt făcute de către dezvoltatorii imobiliari din ziua de azi. Și vreau să vă spun că gândiți-vă foarte bine când vreți să vă achiziționați un apartament, dacă este dintr-un bloc nou construit sau dintr-un bloc comunist, cum spune majoritatea. Mare atenție când vă cumpărați un apartament, pentru că Ceaușescu a făcut foarte bine blocurile pe care le-a făcut la momentul respectiv. Vă rog, filmează un Lamborghini Revuelto, că o să vină. Filmează-l, du-te repede acolo și el. Pe ăla portocaliu. Dă-i tare, dă-i. Suficient cu imobiliarele, să trecem la mașini. Dacă în perioada comunistă Dacia era mașina românului, în ziua de astăzi avem foarte multe mașini, foarte multe mărci pe care putem să le alegem, da? În funcție de bugetul fiecăruia. Și vreau să vă spun că în România ne putem compara chiar cu Monaco sau Dubai, da? Avem foarte multe orașe care se compară cu aceste orașe, da? Aceste locuri. Și mă aflu chiar acum în Herăstrău, în București. Herăstrău, Pipera sau Băneasa reprezintă crem de la crem în materie de mașini, pentru că aici sunt cele mai scumpe și cele mai frumoase, să spun așa, locuri unde stau milionarii și la fel unde se regăsesc și supercarurile, mașinile premium, limuzinele. Chiar aici suntem în rondul de la Herăstrău, de la parc, și nu avem cum să nu observăm la fiecare 10 minute câte o mașină frumoasă sau câte un supercar. Și am oprit acum și pe șoseaua Nordului, v-am arătat câteva supercaruri, să vedeți că românilor le plac mașinile frumoase și întotdeauna s-au respectat. Și îmi place și mie foarte mult, vă dați seama lucrul ăsta. Hai să trecem acum și la niște dedesubturi din mentalitatea românilor. Foarte mulți români nu știu ce să facă atunci când câștigă o sumă mai mare de bani. Fie își cumpără mașină, fie casă. Foarte mulți își cumpără, ce-i drept, o mașină un pic mai scumpă decât casa pe care ar fi putut să o ia. Iar acest lucru nu prea este bine din punct de vedere investițional, pentru că mașina reprezintă o cheltuială care se depreciază în timp ce casa nu cere de mâncare. Este investiție, da?
fie un apartament, fie o casă, da? Deci este investiție și eu așa vă sfătuiesc, în primul rând, să vă luați casa și după mașina pe care vă doriți. Un exemplu foarte bun îl reprezintă drumul către Grecia. De fiecare dată când merg în Grecia, bineînțeles, cu zâmbetul pe buze de fiecare dată, cine are cele mai frumoase mașini în drumul spre Grecia? Românii, bineînțeles. Românii se respectă și românii circulă cu foarte mulți cai putere, pentru că chiar stăteam și mă uitam la săracii greci, săracii bulgari, circulă cu niște mașini vechi de peste 20 de ani. Asta din cauza taxelor mari pe care le au țările, bineînțeles. Acum există și în Bulgaria foarte multe avantaje din punct de vedere al asigurării și al impozitelor pentru mașinile cu motoare mari, însă, repet, depinde de traiul din țara respectivă foarte mult. Noi românii putem spune că o ducem chiar bine. Ia uitați chiar acum un Porsche 911. Băi, la fi. Oricum, ce nu înțeleg eu în România este de ce avem impozitele așa de mari la motoarele mari. În timp ce în Dubai, Germania, impozitele sunt semnificativ mai mici sau chiar inexistente. Acum veți spune, cine își cumpără motor mare nu se uită la impozit sau la asigurări, da? Sau la anumite cheltuieli. Însă vreau să vă contrazic aici, pentru că nu trebuie să dăm sute de mii de euro pe o mașină ca să avem un motor mare. Putem găsi chiar și la un preț accesibil de către foarte multe persoane, da? Cum ar fi Audi S8, ce poate fi găsit și la 10.000 de euro în anumite țări. Iar de ce să-i luăm plăcerea asta unui pasionat auto de a se plimba cu Sinfonia pe 4 roți după el, când poate să-și ia un supercar frumos la 10.000 și să se bucure de el, da? Am exagerat eu aici un pic ca să scot în evidență anumite avantaje și dezavantaje. Evident, totul este relativ și depinde de ce punct de vedere privim. Așadar, vedeți foarte multe oportunități în România, puteți avea afaceri, joburi foarte bine plătite, meserii multinaționale. În spatele meu, în stânga-dreapta mea, vedeți o grămadă de multinaționale aici, unde vin și foarte mulți străini să lucreze. Și vreau să vă spun că față de acum câțiva ani, România este mult mai dezvoltată, pentru că, după cum puteți observa, foarte mulți străini, da, din Asia vin să lucreze aici pentru a strânge o mică avere în țara lor. Pentru ei reprezintă o sumă destul de consistentă de bani salariul pe care angajatorii îl plătesc aici în România. Iar dacă nu era suficientă aglomerația de acum câțiva ani, acum pot spune că s-a triplat, pentru că până și în weekenduri avem foarte multe mașini care stau la rând la semafor. Când eram eu mic, străbăteai dintr-un capăt în altul al Bucureștiului în vreo 25 de minute, ceva de genul jumătate de oră. Acum, fără o oră, două, nu scapi. Într-o capitală așa poluată, vedeți, mașină bară la bară, da? Chiar și în weekend, nu uitați și de sănătatea voastră. Trebuie să dăm și corpul nostru pe modul sport, nu doar mașinile, da? Să le dăm pe modul sport. Trebuie și corpul nostru să fie la capacitate maximă de fiecare dată, pentru că cu cât facem mai multă mișcare, cu atât mai bine. Eu, de exemplu, mă duc în Orășelul Copiilor, parcul din zona mea, și fac tracțiuni, fie mai alerg, fie mă mai joc cu mingea, și așa mă mențin eu și mi reîncarc bateriile cu peste 500 de cai putere. La fel, vă recomand și vouă, ca să puteți să fiți la capacitate maximă. Ușor, că avem sistemul sigur în funcțiune. Să vă spun și despre sistemul sigur. Am înțeles că sunt 3 camere momentan active, însă polițiștii au spus că nu vor anunța când vor fi și celelalte disponibile. Sunt câteva sute, dacă nu câteva mii, ce vor fi implementate în toată România. Așa că, repet, mare atenție la permis. Așadar, v-am vorbit de sport mai devreme, vreau să vă spun și de parcursul meu educațional, să spun așa, pentru că în România te poți dezvolta foarte mult dacă vrei, pe mai multe planuri, adică nu trebuie să faci doar un singur lucru, poți face mai multe lucruri bine organizate, da? Am început și eu școala generală la Mărțișor, școala Mărțișor din București, după am continuat studiile la Colegiul Național Gheorghe Lazar, în opinia mea cel mai bun liceu, nu pentru că am fost eu la liceul acesta, așa consider eu, având în vedere avantajele pe care ți le oferă și condițiile. Apoi am continuat studiile la ASE, mi-am făcut aici facultatea și masterul, facultatea de management în engleză și masterul consultanță în management și dezvoltarea afacerilor. Niște perioade foarte frumoase, pentru că m-am dezvoltat foarte mult și m-am și distrat foarte mult la cursuri. Întotdeauna mi s-a întâmplat să am diverse amintiri plăcute și frumoase și mi-a plăcut să mă și distrez, să nu stau doar așa serios când venea profesorul. În același timp vreau să vă spun că am făcut și fotbal 10 ani de performanță, am jucat prima oară la Romprim, este clubul meu de suflet, apoi am continuat la Dinamo,
progresul și voluntari. De la voluntari m-am retras pentru că am avut o problemă cu tensiunea, din cauza unei probleme de sănătate m-am lăsat și consider că a fost mult mai bine așa pentru că am descoperit mult mai multe oportunități. V-am făcut așa o scurtă autocaracterizare pentru că vreau să vă dau exemplul meu și să vă spun că în România se pot face foarte multe lucruri, contează să vrei. Vreau să vă spun și ceva amuzant, de fiecare dată când veneam la ASE, parcam chiar aici la profesori. Știu că le luam locul câteodată, dar sper să mă fi înțeles până la urmă. Oricum am avut niște profesori foarte înțelegători de fiecare dată. Și vreau să vă mai spun ceva. Când mâncam shawarma, eu aveam o tradiție. Înainte de curs îmi puneam frumos pe masa de pe hol shawarma și până nu terminam, nu intram la curs. Asta și pentru că, repet, profesorii foarte înțelegători și la fel postam și poză pe grupul clasei să invit pe toți la festin, să vină să degustăm împreună. Chiar niște amintiri foarte frumoase, deci chiar mi-e dor să zic de perioada facultății. Dar cum v-am spus de oamenii cu bani din România, trebuie să vă spun că și la noi în țară există un contrast foarte mare între oamenii cu bani și oamenii cu mai puțini bani. Un exemplu pentru acest fapt îl reprezintă Pipera sau Herăstrău, Băneasa, da? Pipera versus Ferentari. Ferentari este un cartier care se regăsește la extremele acestor cartiere de lux, adică aici nu găsim deloc lux, ci dimpotrivă găsim opusul, ceea ce mie îmi vine greu a crede în 2025 că încă mai există oameni fără căldură, gaze sau chiar curent electric. O să trec un pic pe acolo prin zonă, o să avem un traseu destul de scurt pentru că are o istorie cum că ar fi periculos acest oraș, acest cartier și nu vrem să-i deranjăm pe cei de acolo, mai ales că noi ne facem frumos vlogul de prezentare al României și o să trecem așa scurt. Mergem cum ar veni către un service auto ce se regăsește în acel loc. Nu aveți ce căuta, mai ales noaptea, prin acest cartier, este foarte periculos, însă haideți să nu ne ducem nici chiar la extreme. Există o vorbă pe care mulți o spun de acolo: nu o căuta și nu vei avea nicio problemă. Adică să stăm cu minți, fiecare să-și vadă de treaba lui, să nu-i deranjăm pe cei de acolo și fiecare să aibă mersul lui. Chiar acum o să mergem în Ferentari pe Alea Livezilor, celebra stradă pe care mulți youtuberi și vloggeri o filmează. Noi mergem cu mașina, ei s-au dus pe jos, eu, mai ales că e și un pic iarnă acum, o să fie din ce în ce mai bine și sperăm să nu fie multă lume pe stradă ca să putem filma liniștiți, fără nicio problemă. Și chiar acum intrăm pe prelungirea Ferentari către Alea Livezilor, facem acum un mic vlog, un vlog scurt. Cam așa arată pe aici. Ia uitați, sunt tot felul de brutării, tot felul de magazine. Aici blocurile am înțeles că au fost făcute pe vremea comunismului pentru oamenii care lucrau și pentru oamenii care nu aveau așa foarte multe, care nu prea aveau de muncă. Uitați, unul și-a luat un scaun, îl duce acasă, fiecare cum poate și cum se descurcă, până la urmă trebuie toată lumea să se descurce. Uitați aici și blocurile. Facem aici dreapta pe celebra Alea Livezilor. Ia uitați. Suntem aici pe ea. Sunt mai multe drumuri pe care se poate merge. Aici este un parculeț în stânga, pe unde a venit și celebrul Live Show Speed, din ce am văzut. Cam așa arată blocurile, sunt niște oameni care muncesc, părerea mea, niște oameni care își văd de treabă. O luăm și noi pe aici pentru că vrem să filmăm aici. Uitați copiii care se joacă, până la urmă nimic ieșit din comun, fiecare își vede de treabă, cam așa arată, repet, blocurile, nu sunt cel mai mare lux, însă, repet, fiecare se descurcă cum știe, cum poate și cum este mai bine. Copiii au ieșit, ați văzut, la mișcare, sunt oameni care lucrează, văd, și la firme de curierat, în spate ați văzut. Ce să vă mai spun? Cam asta este Alea Livezilor, acum suntem pe strada Livezilor. Ieșim, vedem aici un cartier de căsuțe, pe aici prin zonă. Oamenii se descurcă cum pot. Diferența dintre lux și opulență și oameni
care sunt mult mai normali, oameni cu salarii moderate, care mulți dintre ei, din păcate, se descurcă de pe o lună pe alta. Cam așa arată cartierul Ferentari. Aici sunt celebrele străduțe, cred, pe unde mai filmează vloggerii, cam așa arată blocurile, oamenii și cam asta a fost situația. Pe lângă toate aceste lucruri prezentate, vreau să vă mai spun că România este o țară foarte sigură. Vedeți aici Palatul Parlamentului sau Casa Poporului, a treia cea mai mare clădire administrativă din lume, da? Deci România, repet, are foarte multe lucruri cu care se poate mândri. La fel aici în dreapta o să vedeți, urmează și SRI-ul. Deci vreau să vă spun că am auzit de la oameni care au mai multe cunoștințe și destul de multă influență, cum că suntem pe locul 3 în lume în ceea ce privește securitatea națională. Avem aparaturi foarte sofisticate și foarte moderne. Chiar aici, în fața Casei Poporului, se dezbat foarte multe legi, da? Foarte multe lucruri. Suntem o țară mult mai sigură chiar și decât America, Anglia, alte țări care spun despre ele că sunt mai dezvoltate decât noi. Însă consider că în România poți face foarte multe lucruri, te poți dezvolta. Consider că există și avantaje și dezavantaje pentru această monitorizare excesivă în anumite momente. Însă consider că sunt foarte multe avantaje pe care le avem. Vreau să vă spun și o mică poveste de când eram eu mic, acum peste 20 de ani, în care se putea să conduci fără permis, dădeai datele altcuiva pentru că nu te vedea după poză în sistem și trecea mai departe. În ziua de azi nu mai există așa ceva, poate în alte țări foste comuniste se mai poate, da? Dar acum, uitați aici, repet, SRI-ul, Casa Poporului, nu se mai poate face așa ceva în România în ziua de azi, pentru că suntem la un nivel foarte mare. Aici avem și Piața Constituției, unde se întâlnesc toți pasionații auto. O să dau și eu acum o mică tură să vă arăt. Acum este cam gol, însă de obicei seara se strâng foarte mulți pasionați și discută despre mașini, își prezintă mașinile noi, filmează vloguri și multe alte lucruri interesante. Aici Casa Poporului se și poate vizita contra o sumei de 60 de lei de adult. Este un monument, pot spune, foarte impunător, făcut de Ceaușescu. Am înțeles că fix în anul 1997, anul în care m-am născut eu, a fost deschis, da? S-a deschis pentru a-și realiza activitățile și, repet, merită să-l vizitați, mai ales dacă sunteți din altă țară. Puneți-l pe lista de așteptare. Că tot era vorba de motoare mari, dacă până acum puteam avea și noi în România câte un autoban pe drumurile noastre, nu vreau să intru mai multe detalii, ei bine, începând cu 1 ianuarie nu se mai poate acest lucru, pentru că sistemul e-sigur, integrat de către Poliția Română, a fost implementat în primul rând pe cele două autostrăzi București-Constanța și București-Pitești și pe un drum național DN-ul din județul Vrancea, Focșani, ceva de genul. Așadar și în România nu se mai pot testa supercarurile cum au fost testate până acum de către pasionați. Trebuie să avem un pic mai multă grijă. Vreau să vă spun că am fost și în Dubai și am condus două supercaruri, în opinia mea, un Chevrolet Corvette și un Bentley Continental. Hai să dăm și un pic și câteva ture. Nu m-am putut, bineînțeles, bucura de tot ceea ce pot oferi ele, pentru că restricțiile sunt foarte mari în Dubai și dacă ai depășit cu cel puțin 10 km la oră, imediat primești amenda și poți primi amenzi una după alta. Și dacă se adună, o să te doară un pic portofelul, așa că mai bine ești atent. Și pot spune că nici în România, datorită acestor legi, de ce spun datorită, o să vedeți imediat, nici în România, datorită acestor legi, nu veți mai putea testa mașinile, pentru că, în opinia mea, reprezintă un lucru bun, da? De ce am spus datorită? Pentru că reprezintă un lucru bun pentru noi, oamenii, și pentru siguranța noastră și încă o prevenție mult mai mare a șoferilor care sunt un pic teribiliști și care chiar testează limitele mașinii cu inconștiență. Chiar mi-a plăcut sistemul din Dubai și mi-ar plăcea să fie implementat și la noi în România, așa că mare atenție la permis. Câți dintre voi ați avut ocazia să vă cunoașteți toți bunicii? O să vedeți imediat de ce sunt aici în fața pasajului Unirii. Vreau să vă spun că eu mi-am cunoscut doar bunica din partea tatălui și ambii bunici din partea mamei. În prezent, cu ambii bunici din partea mamei sunt în viață și mă bucur de ei în continuare. Din păcate, bunica mea din partea tatălui până în 2010 a trăit, iar pe bunicul din partea tatălui meu nu l-am cunoscut niciodată și aș fi vrut să-l cunosc.
Însă vreau să vă spun câteva detalii interesante pe care le-am auzit și pe care le-am văzut despre el. Cum că a fost inventator și a lucrat cu Ceaușescu pe vremea comunismului și mi se pare foarte tare acest lucru pentru că a fost inginer și se ocupa cu aducerea de utilaje și echipamente la construcția diferitelor clădiri, da? Iar vreau să vă spun că aici în spate am Pasajul Unirii, pasajul construit de către bunicul meu. Mai exact, a ajutat la aducerea utilajelor și a diverselor platforme pentru construirea sa și mă simt mândru să vă spun lucrul ăsta. Chiar vreau să vă arăt, este renovat de câțiva ani buni, însă rezistența se păstrează, este și acum foarte rezistent, chiar dacă a fost făcut pe vremea comunismului. Ce înseamnă lucrul ăsta? Atunci când se făcea un lucru, se făcea foarte bine și rezista în timp o grămadă de ani. Dovadă Pasajul Unirii. Chiar acum vreau să vă spun și un avantaj al celor care au bunici în afara orașului. Cel mai bine este când bunicii tăi stau la țară, cum se spune tradițional, și e cel mai frumos, repet, când ai nebunia din București pe aerul liber, aerul curat și libertatea de mișcare de la țară cu bunicii, când stai relaxat, în aer, cel mai proaspăt aer, fără să te deranjeze nimeni și nimic, pentru că dacă în București avem agitație la maximum, la țară avem liniște la maximum. Chiar acum mă duc să-mi vizitez bunicii și o să le duc și câte ceva, pentru că așa e frumos, să nu mergem cu mâna goală. Ce faci, mamaie? Ce faci? Am venit să te văd. M-am spus totdeauna când venim la bunici, trebuie să veniți și cu ceva. Bine ai venit, mamaie, să trăiești. Bine ai venit, mulțumesc, să trăiești, mamaie. Hai să mai povestim una alta. Hai în curs. Mersi. Hai să trăiești. Tot auzim pe TikTok de multe subiecte, cum ar fi bătălia între Mercedes, Audi și BMW, și haideți să vă spun acum cum a devenit BMW pasiunea mea, pentru că fiecare poveste are un început, da? Iar la mine a fost în felul următor. Unchiul meu, când eram mic, a avut tot un X5 E70, doar că non-facelift, și avea și pachetul Haman exterior. O mașină deosebită și superbă, pentru că atunci când pui un pachet Haman pe un X5, se schimbă total mașina, mai ales esteticul. LED-urile din bara față fac totul, fac diferența și e o mașină, poți să spui, unică, pentru că nu vezi foarte multe pe străzi. Cam așa se întâmplă și pe TikTok. Fiecare are o anume poveste, mai ales în România, oamenii pun preț foarte mult pe mașina pe care o conduc și de aceea, cum spuneam și mai devreme, mașina poate deveni mult mai scumpă față de casa sau apartamentul în care locuiesc. Acesta poate fi și un farmec al românilor, pentru că românilor le place să trăiască la maximum și românii se respectă, repet din nou același lucru. Și aceasta a fost prezentarea mea pe care am făcut-o despre România. Aș vrea să fie un vlog pentru promovarea României. În spatele meu, vedeți, am ales să fac aici să fac încheierea vlogului, pentru că este locul, aici Piața Constituției, locul unde se întâlnesc toți pasionații auto, seara mai ales, ies cu mașinile, dau ture în această locație. De multe ori mai vine și poliția, cum este în spatele meu, sper să se vadă în stânga voastră. Au venit pentru dezăpezire. Astăzi este o zi frumoasă pentru că și ninge afară și pot să spun că este o încheiere perfectă de vlog. Dacă aveți întrebări, lăsați-mi în comentarii, un like dacă v-a plăcut acest vlog, subscribe pentru că mă ajută foarte mult. Eu sunt Alex Bratu, vă salut și vă doresc o zi frumoasă și nu uitați, România este una dintre cele mai frumoase țări din lume.